Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, ce anume urmează să se întâmple, provocarea, soluția, rezultatul final și surpriza. Să vedem așadar ce trebuie să cunoști. Bun, văd aici o hotărâre pe care cineva a luat-o. E o hotărâre care e de mult timp. De asemenea, văd niște discuții ciudate cu un prieten sau niște discuții ciudate privind o așteptare, privind fidelitatea unei persoane. În momentul de față, văd pe cineva care încearcă să găsească o soluție, studiază, analizează. Cum anume să găsească soluții pentru a nu mai pleca din viața ta? Sau tu poate încerci să cauți soluții pentru a-ți găsi un loc de muncă stabil, pentru a reuși să-ți faci relația să fie mult mai sigură. Hai să vedem în momentul de față. Uite, văd faptul că vrei să te bucuri de viață, ești foarte energic, ești dornic să cunoști persoane noi și mai văd aici o legătură foarte puternică pe care o ai cu un copil sau cu o persoană care are un suflet de copil. Da? Poate să fie vorba despre un bărbat care are un copil, nu știu. În unele cazuri văd aici și o diferență de vârstă pentru unii. Poate chiar o nouă persoană care a apărut în viața ta sau care urmează să apară. Pentru unii poate să fie vorba despre un bărbat mai tânăr care e prezent în viața ta. Hai să vedem care e provocarea. Provocarea e că lucrurile nu se mișcă. Provocarea e uriașă. Cineva trebuie să lupte foarte mult pentru relația asta. Cineva trebuie să acționeze cumva. Da? Văd o persoană rigidă sau cineva care, uite, nu vrea să renunțe la această situație. Poate unii aveți legătură cu o persoană narcisistă. Posibil și acest lucru. Hai să vedem puțin despre ce e vorba. Bun, văd o luptă, da? Pot fi discuții în contradictoriu, cineva simte că nu primește suficientă atenție și uite, poate să fie aici un conflict pentru unii legat de casă, legat de familie. Cineva își dorește o familie sau ceva stabil, ceva serios. Și văd aici niște cuvinte frumoase pe care le-ai primit sau pe care le primești de la o persoană dragă ție. Dar văd foarte clar și o nouă energie în jurul tău. Da? Atenție la un rival sau atenție la o persoană vicleană aici. Hai să vedem provocarea. Provocarea ține de teama unei persoane, de rigiditatea unei persoane. O legătură văd cu zodia Capricorn pentru unii dintre voi. Dacă ești într-o relație, provocarea ține de oficializarea relației. Provocarea ține de ideea aceasta că relația e oficială sau nu e oficială. Provocarea ține și de o persoană care are niște probleme la muncă, văd aici. Bun, se pare că este destinat, da, să treceți prin această provocare, însă cineva trebuie să se vindece și cineva va reuși să devină mult mai puternic în urma acestei situații. Provocarea în momentul de față, să știi că e în mișcare, adică, uite, deja e pe sfârșite. E o închidere de karmă, poate aveți un reglaj karmic. Mai văd o legătură cu zodia Taur, Scorpion, Leu, Vărsător. E clar aici un reglaj karmic. Dacă relația nu mai funcționează, sfatul cărților este să nu mai insistați, pentru că deja se simte energia unei noi persoane în viața voastră. Acum, fiecare face ce vrea. Să vedem mai departe ce anume se întâmplă. Uite, niște vești bune pe care le primești pentru casa ta. Niște vești bune care îți vor oferi mai multă siguranță, mai multă iubire.
Poate o veste bună din partea unei instituții publice. Niște musafiri care îți vin în casă sau niște persoane dragi ție. Un cadou, da? Și să vedem care e soluția. Soluția ține de comunicare, da. Soluția ține de niște vești pe care le vei primi sau un drum pe care îl vei face. O resetare pentru unii, care trebuie să aibă loc, neapărat. Hai să vedem despre ce e vorba. Cât o sărbătoare aici. Uite, cineva va abandona, fie cineva avea niște lucruri de făcut și le lasă în urmă, fie este vorba despre cineva care în sfârșit se va elibera dintr-o situație, fie o situație de triunghi amoros, fie cineva care lasă în urmă o întâlnire cu niște prieteni și, uite, văd o veste pe care o primești, un adevăr pe care tu îl afli. Cineva care își face niște planuri cu tine privind casa, privind familia, privind o relație serioasă. Și omul acesta vine către tine, îți oferă veste. Hai să vedem care e soluția. Cavalerul de spade, 3 de spade. Da, soluția poate să fie și o ceartă. Știu că sună ciudat, sau o discuție clarificatoare în care fiecare să spună adevărul, fiecare să spună ceea ce dorește. O vizită surpriză, iarăși, poate să fie soluția. O plecare bruscă. O plecare bruscă. Sau cineva care trebuie să se hotărască așa peste noapte. Asta e soluția. Bun, hai să vedem rezultatul final. Aici văd niște vești pe care le primești, vești bune, la o zi de sărbătoare, la o zi mare. Primești o invitație la o nuntă, primești o invitație undeva anume. Și surpriza ține de niște minciuni, da? Sau surpriza ține de o ceartă, de niște bârfe, de niște discuții. Poți să primești o veste privind un eveniment mai puțin plăcut pentru unii dintre voi. Să vedem surpriza. Surpriza ține de o veste pe care o primești privind decizia unei persoane, privind alegerea unei persoane. Este o alegere importantă pentru că avem aici 3 arcane majore. O conexiune pentru unii cu zodia Săgetător, Scorpion, Vărsător. Cineva își va face tot felul de iluzii și își va da seama că e cazul să ia o decizie. Să ia o decizie. O decizie foarte importantă, văd eu, care, uite, are legătură și cu un final. Pentru că cineva vrea o dovadă palpabilă, lucrurile nu mai merg așa. Exact, cum spuneam, deci undeva la amiază sau într-o zi sfântă, într-o zi mare, aici eu văd un blocaj. Și e ceva legat de o femeie. E ceva legat de poate o nouă persoană care apare. Mai văd o conexiune cu zodia Rac, Scorpion, Pești. Cineva în sfârșit vede adevărul. Sfatul aici este să-ți asculți intuiția. Da? Sfatul este să-ți asculți intuiția. Cineva e ca și cum îți va spune că are niște probleme undeva anume. Totuși, eu văd un nou început eliberator pentru tine. Foarte rapid. Hai să vedem ce spune oracolul. O întâlnire cu niște prieteni. Uite, și o surpriză, wow, foarte mare pe care o ai. O surpriză foarte mare pe care o ai privind un obstacol. Da? Poate e o persoană care are un blocaj în minte. Și aici vei avea o discuție foarte puternică cu un bărbat.
Pentru alții văd că veți cunoaște o nouă persoană care pur și simplu se blochează în momentul în care vă cunoaște. Deci nu poate să facă ceva, nu poate să mai spună ceva. Văd multă stabilitate în final, da? Și foarte multă bucurie, foarte multă liniște. Și văd dragoste adevărată, comunicare. Da, dragilor, aici lucrurile vor lua o întorsătură destul de ciudată pentru unii dintre voi. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.